Am aici în față un raport al Parlamentului European, adoptat în 2018, care se referă la prevenirea și combaterea hărțuirii morale și a hărțuirii sexuale la locul de muncă, în spațiile publice și în viața politică a UE. Hai să începem cu chestia asta. În România, doar 32% din femeile peste 15 ani au semnalat autorităților că au fost hărțuite sexual. La polul opus, în Suedia, avem 81% din femei care au reclamat că au fost hărțuite. Și situația este similară și în alte state din vestul Europei. 80% în Danemarca, 75% în Franța, 73% în Olanda. Deci e o diferență foarte mare față de România cu doar 32%. Și România este una dintre țările cu cele mai mici procente raportate de cazuri de hărțuire sexuală din Europa. În unele state, majoritatea femeilor au empatizat cu victimele care și-au expus public experiențele, conform unui sondaj, unui studiu sociologic. În alte state, cum e și cazul României, există un curent puternic de opinie exprimat și public de unele persoane care face o diferențiere între două categorii de femei hărțuite sexual. Cele care, deși nu-și doreau, au acceptat să ofere favoruri sexuale bărbaților pentru a obține avantaje în cariere, iar acestea nu au obținut simpatia publică, și femeile care au fost realmente victime ale refuzului de a da curs cererii de favoruri sexuale la locul de muncă și au suferit consecințe în carieră, astea fiind considerate victime reale. Așa că mulțumim, Ilinca, că ai venit să ne asiști și să discutăm despre câteva din aspectele pe care Ioan le-a reprodus mai devreme. Ok. În primul rând, mi-aș vrea să spun că pe mine m-a deranjat un pic exprimarea realmente victime și care ar fi opusul, fals victime. Consider că în ambele cazuri vorbim despre niște victime ale unor agresiuni și fizice, dar și emoționale și psihologice. Când ți se pune pe tavă întrebarea sau, decizia, ori îți păstrezi locul de muncă prin care îți întreții o familie sau pe care l-ai obținut ca să îți dezvolți cariera. Fie vii la mine în birou și îmi faci un masaj și se pune o problemă destul de voalată, adică nu vine nimeni și îți spune, treci în birou, eu ți-o trag, scuzați exprimarea, și tu rămâi în jobul ăsta. Nu, lucrurile sunt mult mai valuate, mult mai nuanțate și greu de, să zic că ridică niște probleme la nivel de percepție. Sunt eu oare o victimă acestui abuz? Poate că multe fete ies din acel birou și se întreabă, oare chiar sunt eu victima? Adică totuși eu am fost aici de bunăvoie, am acceptat această chestie sau mi s-a întâmplat în mod pasiv, pot să spun despre mine că am dreptul să mă numesc victimă, pot să mă duc eu să fac o reclamație la poliție, o să mă creadă pe mine în cazul unei știri, o să am oare votul popular în chestia asta? Adică sunt o groază de întrebări, o groază de motive pentru care nu se raportează tipul ăsta de abuzuri. Există un studiu la nivelul Uniunii Europene din 2014 intitulat Violența împotriva femeilor. Una din 3 femei au fost victime ale violenței fizice sau sexuale la vârsta adultă și până la 55% dintre femei au fost hărțuite sexual în UE. Și 32% dintre victimele din UE au afirmat că autorul a fost un superior ierarhic, un coleg sau un client. Și 75% dintre femeile care exercită profesii pentru care este nevoie de calificări speciale sau care ocupă funcții superioare de conducere au fost hărțuite sexual. Și în general, între 5 și 10% din forța de muncă europeană este la un moment sau altul supusă agresiunilor la locul de muncă. Și asta ce înseamnă pentru femei? Adică când ca femeie tu auzi toate aceste cifre? A ieșit un studiu acum, 2 ani, în care spuneau că 50% dintre bărbații din România pot justifica violul. La fel de mulți pot justifica violența domestică. În anumite situații. Deci sunt anumite situații. Păi asta înseamnă să justifici. Că sunt anumite situații în care consideră că violul nu este viol. Asta înseamnă să justifici și nici măcar că nu este neapărat consideră că nu este viol, ci consideră că
a fost într-un context justificat, de genul am ieșit în club, m-a refuzat, purta fustă scurtă, eu am zis că poate doar se juca fata cu mine. Și m-am dus să-i dau ce părea că vrea. Pentru că asta învață de când sunt mici, învață că ele trebuie să aibă un anumit comportament în așa fel încât să fie dezirabile pentru bărbați și de multe ori se trage linia asta între fetele cu minți și decente și care au comportamentul ăsta dezirabil și celelalte care sunt așa și așa și sunt indecente și se îmbracă cu fuste scurte și o cer și nu trebuie să fie ca ele. De multe ori justificarea are în vizor comportamentul fetei. Păi ce purta, cu ce era îmbrăcată, cum se comporta, băuse mult, nu băuse, consumase droguri, cu cine era. Mă gândesc că există femei care consideră că celelalte femei care acceptă atunci când ni se propun anumite lucruri care țin de hărțuire sexuală, beneficiază de niște avantaje în carieră sau în alte domenii pe care altfel nu. Ceea ce cred că poate omit într-o percepție destul de superficială a lucrurilor este că acele fete despre care vorbesc ele, că s-ar folosi de avantajele lor, că într-adevăr s-ar duce cu intenția de a-și seduce șeful ca să primească o promovare. Nu sunt fete sau femei care se vor duce și vor zice eu am fost hărțuită sau am acceptat, dar nu mi-am dorit chestia asta. Da, sunt femei care, ok, e o alegere, e o opțiune, e o zonă gri, fiecare ia alegerile pe care vrea să le ia, cum evoluează moral, imoral, etic, meritocratic sau nu. Dar acele femei care acceptă avansuri, deși nu și le doresc, fie pentru o promovare, fie pentru a-și păstra slujba, vorbim tot despre o constrângere psihologică, tot despre o formă de manipulare este vorba, tot o victimă a unui abuz. Că nu este direct fizic, că nu te-a dus și te-a lovit și ți-a zis treci încoace, n-ai nimic de spus, nu îl face un non-abuz. Cred că în România nu înțelegem încă foarte corect conceptul de abuz emoțional, de abuz de constrângere psihologică. Și asta se întâmplă și între părinți și copii, și între copii și părinți mai târziu în viață, raportat la cum sunt tratați unii bătrâni. În general, aceste populații vulnerabile sunt lipsite de protecția nu doar a legii, dar și a bunului simț. Deja din primele etape în care tu trebuie să înveți multe aspecte ale vieții, te lovești de aceste abuzuri emoționale. Că nu prinzi atât de repede precum prinde colegul de lângă tine adunările, scăderile, nu știu, faptul că nu se explică frumos când greșești și cred că mai e și lucrul ăsta, că ne este frică de eșec, adică eșecul cumva ne este prezentat ca ultima etapă a unui downhill, gen. Dar eu cred că ar trebui să ne gândim și la poziția pe care o au fetele astea care recurg la asemenea mijloace. Îți dai seama că multe dintre ele consideră că nu sunt capabile să obțină un astfel de post dacă nu fac chestia asta. Deci vorbim tot de un low self-esteem, de o stimă de sine scăzută, pe care o dezvoltă încă din copilărie. Pentru că, din nou, în România nu putem să avem acceptare necondiționată, nu putem să ne iubim copiii, trebuie neapărat să-i motivăm prin comparație și bătaie și abuz emoțional. Da. Chiar că. Da. Cred că aici eu văd două cumva elemente largi. Odată avem partea de educație, care este clar că lipsește la nivel de valori, la nivel de educație socio-emoțională. Ne lipsesc aceste valori, nu reușim să fim conectați la noi înșine, nu reușim să înțelegem prin ce trece și celălalt de lângă noi. Deci este o problemă a educației, atât în școli cât și în familie. Mai este și o problemă a consecințelor legale. În momentul în care trăiești într-o țară în care acest lucru nu se pedepsește, așa cum ar trebui să pedepsească, în care ai instanțe nenumărați judecători, în dosare de viol asupra unor minori, deci când în țara în care trăiești nu ești pedepsit pentru chestia asta, poliția nu reacționează la apelurile de urgență sau tocmai ei au această atitudine patriarhal, misogină, să o numim așa, la orice formă de abuz, nu doar sexuală.
Și fizică, da? Sună femeia bătută și spune, măi, m-a bătut soțul meu, nu știu ce să fac, unde să mă duc, și răspunsul lor e, hai, du-te, împacă-te cu el, că-i păcat, poate că ai deschis și tu gura prea tare, și asta este poveste de la un cunoscut. Copiii în România abuzați, uite, tocmai citisem știrea asta, vin majoritatea din zone rurale și în peste 70% din cazuri vorbim despre un membru al familiei care face acest abuz. Asistența socială, iarăși, eșuează în a proteja copiii și îi trimit înapoi în case cu abuzatorul sau cu un alt membru al familiei care probabil știa de chestia asta. Da, și nu e ca și cum dacă ajunge în grija statului i s-ar oferi o portiță spre un mediu mai bun, mai sănătos pentru el. Da, sunt nenumărate cazuri de abuzuri sexuale în orfelinate. Și atunci care este soluția? Care e alternativa? Cred că ne-am lămurit în toți anii ăștia să nu ne mai așteptăm să facă cineva din partea statului. Dar până la urmă nu e asta o problemă, că nu mai avem așteptări. Adică alte țări reușesc să gestioneze mai bine acest fenomen. Au personal care este mai bine pregătit, au consiliere psihologică, că e vorba de polițiști, că e vorba de procurori. Sunt persoane mai empatice sau poate pur și simplu mai bine instruite să recunoască acest fenomen. Din câte am citit în aceste studii, o mare problemă este că mulți dintre români nici nu recunosc ca fiind hărțuire sexuală o experiență prin care au trecut. Deci cum să se mai pună problema să alerteze autoritățile, să facă niște demersuri la locul de muncă? E o combinație fatală, dacă mă întreb pe mine, pentru că e minimizarea asta pe care ne inducem noi, ne gândim că ce ni s-a întâmplat și ce li se întâmplă altora nu este atât de grav și se putea și mai rău și n-am fost omorâți, n-am fost, nu știu, schingiuiți, și combinată cu neajutorarea învățată. Neajutorarea învățată este atunci când te-ai ars de atâtea ori încât nu mai ai încredere că se poate întâmpla ceva bun. Asta așa în termeni mai informali. Și e o mare problemă la noi în România, pentru că se vede chestia asta în lipsa de încredere în autorități. Noi nu mai avem încredere că autoritățile poate să facă ceva, orice. Așa că de multe ori decidem să nu mai raportăm, să nu ne mai plângem, să nu mai facem absolut nimic și doar să trăim așa într-o stare de latență continuă în care fie ce-o fi. Mai mult decât nu pot face nimic, pot crea alte abuzuri, te pot supune chiar ei la alte abuzuri, de genul, bun, trebuie să spui că, ok, am pățit, am fost violat sau agresat sexual de cineva, da? Trebuie să mă duc să fac examenul ginecologic, trebuie să mă duc să dau declarații în fața unor bărbați de cele mai multe ori. Este un proces, oricum, în sine umilitor, o retrăire a traumei și așa greu de dus, dar la asta se mai adaugă și o atitudine cel puțin cinică, dacă nu chiar traumatizantă și jignitoare. Adică știu cazul unei fete care a pățit o agresiune de genul ăsta venită de la un fost iubit, în care avea încredere. Mi-a povestit ce s-a întâmplat și i-am zis, băi, trebuie să mergem la poliție, adică nu se poate, mai ales că tipul o cam urmărea, mai era prin fața casei. Și mi-a zis, păi nu pot să merg la poliție, că mi-e rușine, că nu o să mă creadă nimeni, că ce o să spună, e fostul meu iubit și eu m-am dus la el acasă, ce o să zică, că de ce eram acolo. Adică rușinea și așa îngrijorarea plus auto-învinuirea, te gândești, ok, eu eram, cum am ajuns, ce căutam eu acolo? M-am pus eu în situația asta. Eu m-am dus în club și mi-am băut zilele, că am vrut să mă distrez și am ajuns la nu știu cine acasă, nici nu mi-aduc aminte exact ce s-a întâmplat. Cert este că nu a fost ok și ce să fac? Mă duc acasă și plâng în duș și aia e, Dumnezeu cum îi lasă-mi treacă peste. De multe ori nu, cum a zis și Diana, nu reușești să-ți dai seama, nu ai încredere, ai impresia că e vina ta, nu ți-e frică să vorbești chiar și cu oamenii din jurul tău, deci de cele mai multe ori femeile aleg să uite, pur și simplu. Nu s-a întâmplat, nu vreau să știu. Dacă cei care aplică legea spun că nu e o problemă, atunci, într-adevăr, îți dă impresia că nu este o problemă și că fiecare face ce vrea. Și apropo de faptul că nu e o problemă, potrivit unui studiu făcut de un ONG, o femeie din 2 reclamă că există hărțuire sexuală în mediul academic.
Și totuși nici acolo nu vedem cine știe ce reacții. Și tu, Cristi, aveai o poveste pe care aș vrea să ne-o spui. Da. Există o facultate de pregătire militară în care merg foarte multe fete în acea grupă. Pot face și civile acea facultate fără să iasă cu grade militare. Și sunt profesori care predau de foarte, foarte mulți ani, cel puțin 20-30 de ani, care întotdeauna când au avut posibilitatea au cerut favoruri sexuale de la studente. Și unele studente au făcut acest compromis pentru note mai mari. Și lucrurile astea se știu de ani de zile. Adică sunt profesori care știu de alți profesori că fac aceste lucruri, studenți care știu că colegul lui student, sau mă rog, colega, îți dai seama, în acest caz, a făcut niște lucruri cu acel profesor pentru o notă mai bună. În timp ce alte fete își bat capul să învețe sute de pagini, pentru că totuși, fiind o facultate cu profil militar, trebuie să știi foarte multe lucruri și trebuie să studiezi foarte mult ca să ai note bune. El studiază ore în șir, în timp ce alte fete, e de înțeles de ce la o materie sau la alta aleg această cale. Pentru că vor o notă mai bună și ele consideră că ar fi ok. Păi, cred că putem fi toți de acord când spunem că în România nu există o cultură a meritocrației. Și în mediul academic, mediul universitar, că asta înseamnă, nu mediul academic, ca și în stat, în general, schimbarea vine foarte greu, tocmai din cauza lipsei de reacție la un comportament. Adică el nu este de multe ori nici recompensat, nici pedepsit. Un profesor care are o catedră nu va fi pedepsit, și asta în cel mai ușor caz că nu-și ține materia cum trebuie, că practic nu-și învață copiii mai nimic, nu se ocupă. Nu există consecințe pentru așa ceva. Nu există să poți să-l dai afară pe profesor, să-i tai din salariu, să absolut nimic. Nu există recompense pozitive. Ai făcut o chestie în plus, ai primit ceva în plus. Adică nu există nici măcar o motivație externă să fii mai bun, să faci mai multe. Atâta timp cât nu există consecințe ale comportamentului tău, nu va exista schimbare. Și aici e diferența între mediul privat, unde ai greșit, ești dat afară. Da, clar. Vorbim de abuzuri. Aș putea să... Mi-am readus aminte dintr-un liceu de muzică. Ca profesor la o școală de muzică ar fi indicat, din ce am înțeles, să nu ai mai mult de 5, 6, 7 elevi la cursul lui de instrument. În schimb, profesorul de percuție avea 14. Așa că la primă vedere ai putea spune că, vai, ce muncă titanică face omul ăla, se chinuie să țină 14 elevi la percuție. Foarte frumos. Dar, de fapt, ce se întâmplă? Mulți din acești copii dădeau șpagă ca să treacă la examene, ca acel profesor măcar să-i țină la clasa lui. Ei nu studiau cu acel profesor. Profesorul îi venea, îi asculta la examen și zicea, da, ok, da, nu e ok. Unde există șpagă, ce credeți că trebuia să facă anumite fete? Fete în dezvoltare, fete de la liceu. Da, foarte nasol. Vă dați seama că mai toată lumea știa aceste lucruri. Deci, nu cred că nu există cel puțin un sâmbure de adevăr. Cum poți tu, ca un simplu elev, să ataci acest lucru? Cum mai putea tu să te duci la direcțiune când se știe că direcțiunea este coruptă? În acest caz, toată școala știa că direcțiunea este coruptă. De unde ai fi putut tu să faci o schimbare? Da. Este trist, este foarte trist. Până la urmă poți să ți duci fratele, prietenul, sora. Exact. Adică e o chestie e un lucru despre care poate se vorbește prea puțin, tocmai din rușine și din prejudecăți. Se vorbește prea puțin și atunci chiar fiecare poate să facă ceva în plus, numai vorbind despre lucrurile astea, numai fiind deschis despre chestia asta. Normal că nu poți să ceri unei femei să se deschidă, să povestească despre propriile experiențe, pentru că este extrem de neplăcut, iar lucrul ăsta oricum ar trebui făcut într-un mediu care să-i ofere siguranța emoțională ca să nu se perpetueze vreo traumă. Dar măcar să recunoaștem că această problemă este reală, că ea există și că este tratată cu indiferență și ignoranță într-un stat în care a ajuns să-ți fie frică ca femeie să mergi pe stradă, iar asta ne-a fost demonstrat odată cu cazul Alexandrei. Eu, cel puțin de atunci, recunosc că până atunci nu mi-a pus mari probleme. Da, vreau să spun de o întâmplare pe care am văzut acum câteva zile chiar.
Eu sunt un avid fan al TikTok-ului în ultima vreme și am dat peste un video al unui domn care a filmat o tipă îmbrăcată cu o fustă mai mulată, până la glezne era fusta aia, doar că era mai mulată și era pe tocuri și era în Dedeman. Ei, și tipul ăsta a filmat-o pe tipa aia without consent, bineînțeles, și a postat pe TikTok spunând a venit la Dedeman să cumpere ciment, ha, nu știu ce. Și în comentarii spunea că, păi ce, voi vă alarmați așa, dar dacă tipa asta vrea să nu fie filmată sau să nu te uiți la ea, de ce se mai îmbracă așa? Și mă gândeam, wow, ce mentalitate și câți bărbați sau chiar și femei sunt de acord cu chestia asta. Sunt foarte sigur că acea fată nu era îmbrăcată vulgar. Nu era îmbrăcată vulgar, era îmbrăcată doar feminin, într-adevăr, și mai era și de mână cu prietenul ei. Într-adevăr este o problemă, dar într-o altă măsură, deși sunt atâtea probleme pe care le creează social media în momentul de față scoate la iveală toate aceste persoane care se comportă și gândesc așa. Social media scoate la iveală pur și simplu realitatea. Și asta e una din realități. Da. Tipul respectiv probabil că gândea așa în general, doar că nu le spunea decât băieților lui. Între timp a observat că poate să filmeze și să posteze unde are el chef chestia asta. Da, îmi place, adică ai mare dreptate, că practic asta se întâmplă cu social media, scoate la iveală. Da. Dar eu ca bărbat, normal că și eu am pus față în față cu următoarea mentalitate, că femeia vrea să te ademenească și după aia să spună ea nu și tu trebuie să tot încerci. După o să vrea, după o să-și dorească, dar tu trebuie să insisti. Și există o dilemă despre cum ar trebui să te comporți, cum ar trebui să te raportezi la ceea ce înseamnă această masculinitate în societatea modernă. La final nu te poți ghida după niște preconcepții. Poți să tratezi fiecare persoană în parte, să ajungi să-ți dai seama ce își dorește și abia după aia să acționezi dacă e cazul. De fapt, aici ne referim la, cred că cuvântul cheie este generalizare, da? O mare parte din misoginism, rasism în baza orientării sexuale sau a oricărui alt criteriu, religioase, whatever. Deci, generalizarea face parte din această formă de prejudecată, de ură față de o minoritate în baza unui criteriu. Și misoginismul este o formă de rasism bazată pe gen și conține o groază de generalizări, lucruri care nu pot fi verificate sub nicio formă. Că în general femeile sunt nu știu cum, că în general femeia caută mai degrabă, cum am citit comentariul acesta de curând, că în general femeile au fost orientate către material și au fost dispuse să își renunțe la demnitate și la orgoliu, ceea ce nu este valabil pentru un bărbat și de asta ajung să facă videochat sau OnlyFans. Ok, eu pot să înțeleg doar factual. Există un adevăr în chestia asta, că femeile sunt mai orientate către partenerul care are cele mai multe resurse, pentru că asta înseamnă asigurarea unor resurse pentru supraviețuire. Dar de la chestia asta evolutivă până la femeile nu au demnitate și se folosesc de absolut orice mijloace încât să fie materialiste, este o cale foarte lungă. Și mai ales în comparația cu un bărbat, că un bărbat n-ar face niciodată chestia asta. Un bărbat are un orgoliu și o demnitate care nu ar putea întrece, interesul material nu l-ar putea întrece. Da, el este mai presus, mai ales bărbatul român. Bărbatul român este cel care are demnitatea la locul ei, este o persoană... Apropo de bărbații români, citeam articolul ăsta de pe Deutsche Welle, foarte interesant, și spune că cel mai recent Eurobarometru în acest sens, publicat în urmă cu 3 ani, arată că în opinia românilor, o femeie care se îmbracă provocator acceptă invitația de a vizita un bărbat, ori se află într-un grup în care se consumă alcool sau droguri, și a dat automat acceptul pentru un contact sexual. Ce este un Eurobarometru? Este un sondaj la nivelul tuturor țărilor din Uniunea Europeană.
cu o metodologie foarte bună. E și o chestie de educație la noi femeile, pentru că de mici suntem învățate că noi trebuie să fim inabordabile și să nu fim ușoare și chiar dacă ne dorim să facem sex, noi nu trebuie să arătăm chestia asta și să așteptăm un anumit număr de întâlniri sau, nu știu, să ajungă relația noastră la un anumit statut înainte să ne implicăm în relații sexuale, pentru că altfel am căpăta un statut de femeie ușoară. Și atunci, băieții, ce să înțeleagă? Adică ne văd pe noi cumva dorindu-ne și trimițând așa niște semnale mixte, dar în același timp spunând nu, n-ar fi mai ușor ca de mici să nu ne mai impunem jocurile astea emoționale pe care trebuie să le facem, jocurile seducției, că femeia trebuie să facă pe inabordabilă până când bărbatul vine și o cucerește? De ce nu putem să acceptăm că o femeie matură uneori vrea să facă sex și că poate să facă chestia asta de la prima întâlnire fără să se simtă ca o femeie ușoară, o femeie care nu merită respect? Când cunoști o persoană nouă, din prima tu îl judeci și îți faci o părere despre el, așa, la prima vedere, coperta cărții. Și de multe ori se cam adeverește sentimentul de mă simt în siguranță, îmi pare un om ok, pare că intențiile lui sunt bune, sau parcă este ceva neregulă cu acest om, știi? Adică cumva mi se pare că nu suntem învățați să avem încredere în aceste instincte. Mai ales voi, ca fete. Bine, depinde și vârsta pe care o avem, pentru că eu pot să fiu o adolescentă care e ușor impresionabilă și o să am instinctul ăsta când vine un tip care îmi spune hai că eu sunt protectiv și o să am grijă de tine și o să te ajut și toate cele și poate instinctul meu îmi spune că da, uite ce figură super bună și pot să am încredere în el, când de fapt el are alte intenții. Deci depinde și de vârstă și de capacitatea de a judeca lucruri. Scuze, ca să te întreb, doar vreau să adaug atâta, că este o formă de hărțuire sexuală care se numește quid pro quo. Adică așa. Asta pentru asta. Raportat la eu o să te protejez, o să am grijă de tine, o să-ți dau bani, tu vrei doar să fii femeia mea. Da? În acest articol pe care l-am găsit, există foarte multe tipuri de hărțuire și dacă vă vine să credeți, cea mai comună este cea gender harassment, așa se numește. Deci hărțuire pe bază de gen, care nici măcar nu este în mod direct făcută cuiva, ci se întâmplă atunci când, uite, fata filmată pe TikTok, comentarii pe deasupra. Este o formă de hărțuire sexuală, dacă nu se știa chestia asta, eu nu știam. Portretizarea femeii ca fiind un obiect, demonizarea ei sau unui bărbat. Asta este graffiti? Și nu doar graffiti, sub orice formă. Deci comentarii, filmulețe, toate chestiile astea sunt sexual harassment aparent. Partea de când îți vorbește cineva, call cat, cum se numește? Catcalling. Când te fluieră pe stradă? Când te fluieră pe stradă, când îți spune, hei fata ce sexy ești, și aici vorbim apropo, că deci cred că toate fetele din această cameră au trecut prin mers pe stradă la 16 ani și un muncitor care țipă după tine cele mai... Da, eu am pățit și mai rău, am primit și o palmă la fund de la o persoană, cred că aveam 15 ani sau ceva de genul. Eu am primit avansuri când aveam 14 ani și mergeam în tramvai la liceu și i-am spus că merg la liceu ca să se înțeleagă de ce vârstă am și m-a întrebat la ce oră termin, că o să te aștept în fața liceului. Wow. Pe mine m-a frapat și un moment în Dej, da? Ca să vorbim și noi, știi, nu la oraș, știi, mai provincial. Păi la oraș și la Dej. Că unde-s băieți, știi ce zic? Efectiv eram noi fetele la o masă, le-am spus clar că nu suntem interesate, nu eram cu ei, a venit așa un grup de băieți, știi, și noi eram cu băieții noștri, știi, cu iubiții noștri sau ceva care erau în altă parte, nu am stat ca fetele acolo. Și le zicem, frate, le dăm de înțeles și super, și eu sunt super agresivă oricum, de că am ales rolul ca eu să fiu cea care spune agresiv unui băiat să se care de acolo. Băi, și n-au înțeles. Mai intimidant, nu agresiv. Ei, da, de ce? O femeie nu poate să fie agresivă? Până nu a venit iubitul unei fete și s-au strâns ceilalți băieți, ăia nu au dat înapoi, ăia tot așa. Li se spune fetelor că așa, ele fac așa, băieții învață la fel că asta se întâmplă, pentru că poate în unele cazuri chiar e adevărat, pentru că o fată se comportă așa pe bune, efectiv îi place de un băiat și îl refuză până nu mai poate. Știi ce zic? E că așa au înflorit foarte multe relații până la urmă, cu luni de zile în care n-au făcut sex și apoi au, știi, ideea este că pur și simplu, deja mi se pare că s-au mai
redus chestiile astea, că până la urmă deja știe lumea că o fată face sex când are ea chef sau nu. Și de aia devine de fapt mai gri, că o fată poate să facă sex cu tine într-o noapte și apoi ziua următoare poate nu vrea, știi? Și nu zice nimica sau nu se simte de parcă e viol, dar poate într-un fel este o hărțuire sau un viol pentru că nu și-a mai dat încă o dată consimțământul, dar în cap ai tot chestiile astea, știi? Ok. Tu ai fi de acord să întreții, să zicem, pentru prima oară relații sexuale cu o persoană dacă acea persoană se află în stare de ebrietate? Deci, având în vedere că și-eu am făcut asta, cred că dacă ești încă o să și ești la un anumit nivel, adică până la urmă dacă mori acolo de beat, nu. Dacă nu te mai ții pe picioare, ți-e rău, vomiți, nu se mai pune problema de Dar așa nu e ceva. chiar atât de Nici simplu, măcar. pentru că poți să fii foarte beat, poți să ajungi într-o stare de ebrietate extrem de avansată, în urma căruia să apară chiar amneziile și să pari foarte ok. Păi frate, și atunci devine altă faptă, că este un accident. Până la urmă, ți-asumi și ce faci, adică, băi, m-am învățat ca porcul și asta e, nu mi-amintești, și dacă n-ai dat de înțeles, știi ce zic, dacă tu te comporți normal și ți-ai dat consensul normal, iar persoana aia te vede că ești normală și n-ai făcut nimic dubios și ești întreagă la minte, nu poți să blamezi persoana aia că s-a dus mai departe Eu cu nu sunt chestia, de acord. știi? Nu sunt de acord nici eu, trăim Păi pentru o voi n-ați chestie făcut similară. niciodată sex, beate, Ba nu da. înțeleg. Păi, A încercat tocmai. cineva să facă sex cu mine cât eram beată, iar eu, pentru că nu-mi doream, dar nu puteam să verbalizez chestia asta pentru că eram atât de beată încât, da? Am început să plâng și abia apoi s-a oprit din avansuri sexuale. Doamne. Iar eu consider că oricât de beat ai fi, deci dacă vorbim de 2 pahare de vin sau 2 sticle de vin, cred că știm cu toții efectul alcoolului asupra deciziilor pe care le iei. Din nou, chit că vorbim de 2 pahare de vin. Și cred că în educația unui beat ar trebui să existe măcar să își pună întrebarea înainte de a face avansuri. Băi, e ok, îi fac rău fetei astea, este fata asta, chiar își dorește lucrul ăsta acum, hai să aștept până mâine, o iau la mine, dormim, aștept până mâine și o întreb, hei, vrei să ieșim la un date, încă mai vrei, încă îți mai dorești lucrul ăsta, adică tu nu poți să te uiți la ea și spui, da, bă, nu-i curge nu-i curg balele din gură, deci este încă complet conștientă să-și dea consimțământul. Există țări în care chiar s-a aprobat legea asta, în care atunci când faci sex cu cineva și îți scoți prezervativul fără ca persoana să-și fi dat consimțământul, se consideră viol. Ei, la noi ar fi chestia asta... Despre asta e vorba, cum am spus și mai devreme, vorbim despre două elemente, educația pe de o parte, legislația pe cealaltă parte. Da, Nu da. trebuie să se exclude și nici să se bată în cap. Exact. Eu consider că Mihai are dreptate în ideea de a avea media coverage pe aceste cazuri reale, care de multe ori sunt atât de lacrimogen prezentate că par a fi departe de noi, par a fi într-un univers pe care noi nu-l atingem. Că ăia sunt niște denaturați și așa vor fi toată viața, adică o poveste din asta în care ei sunt acolo, facă ce-o vrea și noi suntem aici și ne vedem de viața noastră și nu o să mi se întâmple mie. Decidenții politici trebuie să ia act de această problemă, să vorbească despre lucrurile astea și să înainteze soluții, pentru că nu noi într-un living room găsim soluții, ci oamenii care știu despre ce este vorba și la nivel educațional și la nivel legislativ. Ce putem noi să facem este doar să creștem acest awareness, să ajutăm oamenii să conștientizeze că acest lucru este real, că se întâmplă în fiecare zi, fiecarei fete, care poate fi sora ta, prietena ta, nevasta ta. Femeia de lângă tine pățește lucrul ăsta și l-a pățit, cu siguranță. Eu cred că ar trebui să fie motivație suficientă ca să vorbim despre aceste lucruri și ca să luăm o poziție publică, noi, cetățenii de rând, atunci când se întâmplă nedreptăți în instanță și nu numai. Eu nu cred că am cunoscut până acum vreo fată, vreo femeie care să nu aibă o poveste despre hărțuire sexuală sau mai rău. Și totuși nu ni se întâmplă nouă, nu ni se poate întâmpla nouă. Noi suntem departe, ăia sunt doar niște needucați care au ajuns la violențe extreme și eu cred că de multe ori este doar un mecanism defensiv pe care îl folosim ca să ne simțim mai protejați și mai protejate, mai ales atunci când suntem femei și avem așa atitudinea asta misogină față de alte femei. Ne gândim, păi nu ni se poate întâmpla nouă, că noi nu ne îmbrăcăm așa, sau noi nu umblăm cu atâția băieți la ora aia, sau nu umblăm singure prin nu știu ce parcuri. Din nou, ne negăm că se poate întâmpla lucrul ăsta doar ca să ne protejăm.
O altă chestie pe care ar putea să o facă băieții, că de multe ori toate stereotipurile astea și toate, nu știu, gândirea asta un pic misogină față de femei, vine din grupuri de băieți care fac de multe ori remarci sub formă de glume și spun, uite, nu știu, asta e nu știu cum sau așa, și ceilalți râd în loc să-i spună, bă, poate nu e ok atitudinea sau uite, n-ar trebui să mai glumim în legătură cu chestia asta. Poate este atitudine de snowflake, dar totuși cu atitudinea de snowflake s-ar putea să scăpăm câtuși de puțin de problema asta și de stereotipuri. Ei ori nei. Sau că mai este un bărbat misogin și care face o glumă ne la locul ei, să-i spui să ți-o explice. Explică-mi, Vasile, ce înseamnă gluma asta? N-am înțeles-o. Spunem că sunt femeie și vreau să înțeleg ce e așa de amuzant. Și am înțeles că există chiar niște aplicații unde femeile sunt tratate ca niște obiecte. Da, păi Kik fiind anonim, poți de fapt foarte ușor să-ți faci un cont care nu te leagă cu nimic, nu te responsabilizează și să trimiți poze cu femei, goale, cu fete sau ce poze mai primești tu de la fete sau le-ai primit de la alți bărbați care sunt pe această platformă, o folosesc ca să facă schimb de poze. Cei se întâlnesc de obicei de pe Omegle, deci cumva de pe Omegle sau alte platforme de-astea în care se strânge lumea care știi și ajung fetele care acceptă să, totuși dă fotografii sau fete care le dau fotografii la iubiților și au încredere în ei și cred că asta este, nu se întâmplă nimica cu pozele alea. Sau ajung pe platformă. Fotografiate pe ascuns, poate. Da, filmate efectiv, fotografiate sau filmate pe ascuns în timp ce fac sex, adică n-au cum să facă, că trimit pe Snapchat, adică sunt chestii astea care se văd că sunt filmate deci de pe Snapchat, deci trimit probabil la ei între băieți și cumva ajunge pe internet. Și nu știi ce vârstă au fetele astea până la urmă. Sunt grupuri pe Telegram unde asta vine fiecare și pune poze cu numele. Deci a fost această criză a paginilor de Instagram care se numea fete, cum era, copile, fete... Dar nu, încă sunt fete cu minți, fete sexy, cu minți, fete asta, nu știu ce. Și fete de 12-13 ani inclusiv, dat cu nume, cu tag, cum îi spune, șeimuite, făcute de rușine. Cum să dai tag cu numele? Tu îți dai seama ce hărțuire urmează după chestia asta. Pentru că că au fost normal, au trimis poze, asta este riscul, despre asta trebuie vorbit în cursul de educație sexuală. Fetelor, aveți 13 ani, înțelegem această tentație, mai ales când vine un băiat și îți spune, dacă mă iubești. Concluzia. Pune întrebări, nu mai lua totul de-a gata. Da, concluzia. În cazul abuzurilor, toți contribuim într-un fel sau altul. Fie că suntem pasivi, fie în mod activ, cu toții avem o contribuție. Este timpul să vorbim și să ne asumăm și o responsabilitate în direcția asta. Ești victimă? Ține minte că nu ești singur.